Salutare și bine la un episod de Spirit de Fall, frumos cu GTA Spirit de Fall. Poliția română pe zonă și am băgat un mod de grafică pe Spirit, pe GTA. Și da, mergem cu mașina frumos de poliție, la organă de poliție. Și da, înseamnă instalirea asta ia foarte rapid. Și așa. Da, hai să... Frumos aici așa la parc. Hai să vedem ceva, un caz, un ceva frumos și... poate? O să vedem. Suntem online pe cultură. Attention all units in the Vespucci Canal. Vrem și dacă se întâmplă în cazul ăsta ce suntem. Nu știu, m-am avut eu undeva aici, am avut un pic lacrimi, am venit. Nu, am avut un pic mașina și am avut un pic s-a blocat un pic jos. De la modul de grafică se întâmplă așa, și de-aia se blochează tot. Nu știu de nu mai pot să mai scot, la modul ăsta de upgrading se blochează nimic. Am o regleptă de gaming și... Deci nu pot să lovesc cu ăsta? Să duci aici? Vreau și eu ăsta numele de... Target vehicle license plate 87 Tom William Frank 2 Target is 10-4. On the floor, punk! You're not even worth it. Până de la poliția română și s-a întâmplat ce n-a luat. Bă, puteți să punem la câte voi. Nu vreau să vă aveți ce vă la dumneavoastră și vreau să vă număr tare să cu toate. Și dați și vreau cu chat pe butonul de like să strângă 12 like-uri, doamne, să strângă 12 like-uri și cu toate. Și nici nu abonați de like și în share și de prieteni, ăsta n-are nimic. Vreau să văd din aveți date băute. Vreau să văd. Hai du-te tu, colegul, să vedem are ceva date băute. Să vedem. Thanks. Alec, mamă, că tare, bă, că t-a băut. A băut. Vreau și eu să văd în ea de tentație ilegale sau așa. Atunci nu este ok. Așa. Sunteți beați și sunteți băuți și toate. Chem un taxiu. Nu știu mai puteți să fac că lunceți mașina, nu sunteți beați. Chem un taxi sau Uber. Chem Uber-ul să mergeți liniștit acasă, să
Mașina este la poliția română. Puteți să luați de la secția 3, poate pe acolo. Și puteți să aveți mașina pintantă, nu e vărbită, nu e tot. Și da. Așteptăm să vină Uber-ul și puteți să plecați nici dacă voi acasă. Și cu toate. Și uitați să aveți Uber-ul, poți să te uiți, te duci. A venit Uber-ul. Stați un pic, stai un pic, colegul să chem un ton truck. Poate? Flatbed, assistance required in, Stați un pic, the domnule, fishing canals. acum vine asta să ia mașina. Pe colegul să mergem la mașina. Are loc. Am ieșit și noi din cazul ăsta. Și hai să vă mai vedem, noi mai avem un caz mișto și, Doamne ajută, să mai avem un caz mișto, Doamne ajută. All units in Little Seoul. Nu știu, nu toate ăsta magazinul buburit, că nu e niciun om și Doamne ajută că este. Deci nu e. Doamne ajută, e un iad, e un nou la magazin de anime. De pe un ceam la anime. Din scapă unul. Doamne, scapul ăsta, ești nebun? Nu te că ne-am uitat ăsta. Nu te găt. Nu te că ne-am uitat ăsta, vere. Am uit colegul meu. Mergem după, ne ajutăm pe colegii. E un pic rănit. Că e scapul ăsta, vede, de tapante, bă, unde unii. Un atac. Hopa! Șut! O tare am numai el. Are am mai el. Asta. Lasă-l, mă. Lasă-l, mă, ai la mână, ai calmă la tine. Cât ai? Unacceptable! You idiot! Hey, hey, hey! Whoa, look! Hands in the air now! Mai repede. Am uitat colegul meu și s-a dus și pe el, să nu moare. A intrat de pe mașină și s-a stabilit drept pe colegul meu. Deci colegul meu e mai important decât un coleg. Ce domnul deputat, da,
așa frumos pe colegul meu. E ternărit. Hai să închid și eu un pic. E rănărit. Ăsta e nu-i mont. Asta nu-i mont, este mont. Și eu acum s-a buguit chestia asta. You fucking spanner. Get a move on. Stați un pic, nu le. E colegul meu e mont, acum n-am tabat din timp de ei. Aoleu, chem... A pușcat dicapatul dinăuntru. Aoleu. Stai liniștit, colegul meu, te salvează Assistance required in Little Seoul. bine. Here's a man I trust with a firearm. Stai să văd din pot să salvez pe cea din așa tăimată și ceantul și mai sunt ai... Ferească-mă! Imat. Bă, domnule, de ce m-am lăsat, colegul? Fii asta, Dumnezeu să-mi dau. De ce m-am lăsat, colegii, bă? De ce m-am lăsat, colegul meu? Ha? Ești un tâmpit. Bă, ăsta nu-mi salvează, să mor eu, bă, medicii ăștia sunt datați, nu salvează și pe colegul meu, nu salvează pe dracu, nu salvează pe ăsta, pe colegul meu. Ambulance. Vine Assistance totodată required un medic in să Little Seoul. salvați pe colegul meu, din voi stați și faceți ce faceți voi acolo. Hai mai repede, dacă nimic, să aveți pe colegul meu că e mort. Tâmpit. Get over there, stat! Hai să învați și eu odată, nu fac, nu te mă. Bă, pe ăsta nu salvați. Doamne, tâmpit la capul ăștia, băgăm niște ceva de medici. Asta nu se salvează cu aia, nu se, bă, poate nu puteți să salvați medicilor dedicapați. Bă, prostule, e tâmpit, ce ești? Ești prost sau nu salvești tu pe ăsta, pe colegul meu? Nu ești prost, Doamne. I'm gonna fucking Da. lose it! Come on! Salvați, frate, nu? Uite și pe ăștia, uite și pe ăștia cu aia, dă un căcat, bă, dă o dracu de bă, ăștia nu salvează, cum mă Dumnezeu, pe colegul meu, dracu, nu salvați. Nu mai chem o singură medic, ăștia sunt dicapați, bă, nu poate să salveze și un Assistance medic required in deloc. Little Seoul. Uite și pe ăștia, uite, prost în manici. Puf, uite la dracu de medici.
de căști. Nu salvează și pe ăștia. Tot. Ei să monți în pana mea și nu salvează. Salvați dracu și tu de tot din stai jos. Salvați dracu potul din monți. Din tot. Ca un tine de mașina voastră să mă fiți. Bullshit! That's something new. Hai, închem un... Assistance să ia required pe in colegul din mod. Little Seoul. Îmi pare colegul din mod până vine ăștia de asta în vale, dar un dracu de treabă. Am rămas singur. Hai, îmi dă fată coleg. Mai avem dacă. Mergem la secția unde știu o secție. Nu, oamenii de la Midi sunt cei mai proști. Nu te salvează, frate, și pe ăsta în pana mea și nu te salvează, nu te salvează deloc. Și mai nevoie de nu te salvează. Pe voi, nu te salvează și pe colegul meu, dracu. Tot. 10-4. E... Nu mai înțeleg, nu te salvează ăștia. Pe colegul meu, colegul meu e mort. Bă, nu știu de ce... Nu, mai bine chem dracu un... Chem un coleg dracu să ia pe ăsta de ei. Assistance required in Mă pic ceva în ăsta. Vespucci Se Canal. dă jos. Ce să fac, nene, mă enervează și... Nu, medicii ăștia sunt toți, frate, nu vede, frate, un om imon și nu se salvează, nu se salvează, fere, nu se salvează. Imon și da, mă, îmi pare imon. Bă, piși pe voi de medici. Salvați pe dracu, toți și nu imon. Hello. Aici, colega, ia Attention pe... all units in Vespucci Canal. Am eu cazul, Air facă support caz. is en route. Copy that. We're in the vicinity. Mă duc să mă duc singur pe cazul ăsta, de nu mai pot. Mă, ce m-a dat pedică, bă! M-a dat pedică ăsta. You move! Hai jos. Ești arestat. Fuge poliția, rămână. Bă, mai bine chem un coleg să ia pe domnul Assistance care... required in Vespucci Canal. Nu mai putem, sunt nervos la unele emisiuni sau job. Cazul de ne-am avut acum mai devreme, o nervi nu mai puteam. Hello. Să meargă, frate, modurile mai ok, să nu mai se bugoiește în pana mea, asta mă enervează pe mine. Să nu... Să meargă modurile foarte ok, ni se bugoiește și după se blochează jocul și tot pe mine zic. De-aia mă enervează pe mine și de-aia așa mă enervează cu tot. Mai vedem, mai avem un caz,
mergem singur în tură din șefii are așa treabă, nu știu. Asta nu pot să fac. Ok. Attention all units in Richmond. Da, mergem, avem un caz aici frumos, ce facem pe cazul ăsta. Da, doamne să mă calmeze, nu, mine vede bă, să nu zicem unde se buguiește. Și vreau să nu mai se buguiește undele astea, pe bune, mă, fix ceva nele de modul, se buguiește, frate, nu știu, poate schimb eu dacă setările la asta, să nu mai se buguiește unde. Uite, mă, bă, ăsta, doamne, m-a căzut și bara, a făcut și accident. De-aia am modul ăsta de cap, că de-aia se blochează din fac accident și aia e. Ori se blochează, din fac accident se blochează. Aia din mecanic sau deci. Eu m-am uitat în el. Vreau să repar pe ăsta. Mașina de mine. Unde e, mă? Până este aici, în casa asta. On the floor, punk! Suck my dick! Jesus Christ! Hands in the air, now! Jos! Ce tu ai? Go to hell! Don't, please! I scream really loud! Oh no! Și tu jos ai? Don't you move! Amândoi sunteți la asta. Am primit la așa din voi dați fără la o casă. Și tu ești arestat, domnule, și acum le arestezi și pe domnișoara. Bun, și domnul ăsta sunteți arestat. Bun, bună seara de la Poliția Română. Ce s-a întâmplat? De ce dați fără la o casă? Bine, aveți voi lege și cu tot. Bine, domnul ați avut o ceva, nu, domnul ați avut canistă și domnul ați avut o ceva de foc. Nu știu ce cheamă, am uitat. Vreau și un proiect. Assistance required in Vinewood Hills. Mergi așa din Assistance required in Vinewood Hills. Dar așa se blochează. Nu mai pot, ni se blochează. Hello. Ai venit? Să mergem de acolo la colega. Ai venit? Mai greu în nici caz. A luat și Turd! luați și a dat până la o casă.
Fii atent. Mulțumesc, colegii. Sau puteți la colega. Doi colegi sau toate. Colegi, colega și toate. Ăștia au fost nedat cu... Putem să... terminăm și noi cazul ăsta. 10-4. Și da. Bun, parcă să ne frumos mașina și când termină episodul ne dă și capă a nevi la anumite cazuri. All units in Vinewood Hills. Nu vreau să intru. Bun, noi ne-a plăcut episodul de azi și cu toate. A fost, nu știu cât, nu a fost lung și cu toate. Ne-a plăcut episodul și cu toate, poate mai facem seria de Speedy. Doamne să meargă și modul astea mai ok, să nu mai meargă greu, să dracu știe și toate. Ne-a plăcut. Ciao, ciao și pa!